Șoc termic la propriu. Se răcește chiar și cu 10 grade. După o zi caldă și frumoasă, vine din nou iarna. Săptămâna viitoare nu vom mai avea zile cu temperaturi ridicate, după cum anunță meteorologii. Ne așteptăm într-adevăr să consemnăm temperaturi apropiate de normalul termic al datei din calendar. Până la urmă este luna decembrie, prima lună din iarna 2023-2024. Am înregistrat valori deosebit de ridicate, cu peste 80 grade față de normalul termic, pentru că am înregistrat în partea de vest și sud a țării local valori de 20-21 de grade Celsius. Deja masa de aer foarte rece va cuprinde jumătatea nordică a țării. Temperaturile maxime nu vor mai depăși 5-6 grade Celsius și de luni deja răcirea va fi de interes și în restul teritoriului, adică și în zonele sudice și sud-estice ale țării, inclusiv în capitală. Săptămâna viitoare, mai ales în primele zile, maximele nu vor mai depăși 5-6 grade, iar minimele vor fi preponderent negative. În toată țara, până la valori de minus 11 grade în zonele depresionare, cel mult 1-2 grade în zona litoralului, inclusiv în capitală, minime negative.